Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Dacă tot este sezonul, astăzi o să discutăm despre valorificarea fructelor și despre tradiție. De ce fac acest lucru? Pentru că am observat în ultima perioadă mari probleme ale producătorilor de fructe. În special al producătorilor de mere, dar și al producătorilor de prune. Înainte, la noi erau valorificate cu cap aceste resurse, aș putea spune eu, din abundență, pentru că suntem într-o regiune care este foarte prolifică în producția de fructe, dar în ultima perioadă tot importăm, aducem de afară, în magazinele și depozitele mari consumăm fructe din export, iar cele care se produc la noi, cele care cresc pe pământul nostru, rămân să putrezească prin diferite livezi și prin diferite locuri. Nu suntem asociați în acest sens și eu am foarte multe livezi. Nu suntem pregătiți să formăm diferite cooperative sau alte forme de asociere pentru a colabora, dar au fost persoane care au făcut acest lucru și toți nu au fost primiți în aceste concerne mari unde să poată să-și vândă marfa. Prin străinătate vorbeam cu câțiva prieteni de-ai mei care la fel au livezi. Autoritățile publice locale au dezvoltat zone special amenajate, depozite frigorifice, în care pur și simplu producătorul poate veni să-și lase fructele la rece ca să reziste, iar cei care au nevoie să le vândă pe piață vin pur și simplu în depozitul respectiv, ia fructele de acolo și le poate vinde. Și această depozitare sprijinită de autoritățile publice locale dă posibilitatea producătorului să țină fructele până la 2-3 luni de zile pe depozitul respectiv. Ce ar fi și pentru noi să avem depozite în care să ne putem ține merele sau în care să ne putem ține prunele sau gutuile sau cireșele și așa mai departe, și pentru o perioadă mai îndelungată de timp, astfel încât să le putem vinde pe piață. Și cât de bine ar fi ca concernele acestea mari să vină și să ia produsele noastre pe care le creștem noi. Dar cam despre asta a fost pledoaria referitoare la producția noastră. Și venim la punctul videoclipului de azi. Cum putem valorifica aceste fructe? Ei bine, după cum știți, la noi în țară există și o tradiție în acest sens, și anume producerea acelui aliment, aș putea spune, tradițional, și anume țuică. În Muntenia se numește țuică, în Ardeal se numește pălincă, în Bihor se numește rachiu, sau din câte știu eu, sau alte feluri. Și chiar vă rog pe această cale să-mi spuneți la dumneavoastră în acest videoclip, să-mi lăsați comentarii să spuneți cum se denumește în regiunea dumneavoastră. Fac acest videoclip pentru cei care s-au mutat recent la țară, pentru cei care au cumpărat proprietăți, livezi și așa mai departe, și se uită cu dezamăgire când îi rămân fructele pe loc. Și de aceea fac acest videoclip, pentru a vă explica care este procesul tehnologic prin care puteți să valorificați chiar și acele fructe, respectiv să produceți acest aliment tradițional numit generic țuică. Iar acum, la o pauză de o cafea, ce ați spune dumneavoastră dacă am discutat puțin despre tot procesul tehnologic, începând de la fructul din pom până la produsul finit. Și țin să vă anunț de pe acum că videoclipul va fi unul lung, pentru că vreau să punctez toate detaliile tehnice ce implică acest proces, inclusiv procesul de fermentare, inclusiv de ce iese țuica acră, inclusiv de ce iese afumată, care sunt remediile, cum se produce procesul de fermentare, o grămadă de detalii, pentru că nu am de gând să fac 10 videoclipuri doar pe această temă, deoarece sunt sigur că nu veți fi foarte interesați, așa că haideți să atingem toate punctele acestea în videoclipul ce urmează. Și vom începe cu fructele. În general, producția aceasta de țuică se poate face din fructe, pentru că fructele conțin zaharuri, respectiv acea glucoză și acea fructoză. Prin procesul de fermentare, glucoza și fructoza este transformată în alcool etilic, care prin procesul de distilare dumneavoastră îl puteți produce împreună cu uleiurile esențiale din acel borhot. Acum, dacă aveți o livadă de semințoase, adică fructe pome ale căror fructe produc semințe, cum ar fi mărul, părul, gutuiul și așa mai departe, trebuie să știți că în cazul acelora
atât drojdia naturală care se găsește pe suprafața fructului, cât și fructul în sine nu are o cantitate foarte ridicată de zahăruri, iar concentrația de alcool va fi, în urma destilării, va fi mult mai mică. Acolo trebuie să faceți un proces tehnic în plus față de ce faceți la sâmburoase, cum ar fi prunele, de exemplu. Și anume, din cauza că fructul în sine, mărul, para și așa mai departe, nu are o cantitate de hidratare suficientă, este nevoie să adăugați apă în borhot atunci când dumneavoastră pur și simplu o puneți la fermentat. Să spunem, luați merele sau perele, le culegeți din pom atunci când sunt coapte, când sunt maturate, foarte important, și mergeți și le puneți într-un recipient. Înainte se foloseau recipienți din lemn, acum se folosește din plastic pentru că pe timpurile acelea nu era lemn. Ce trebuie dumneavoastră să faceți? Este foarte important ca acele fructe să le treceți printr-un zdrobitor. Sunt zdrobitoare manuale, sunt zdrobitoare automate. Iar pulpa rezultată o depuneți în acei recipienți. Acum, referitor la procesul de hidratare, dumneavoastră va trebui să adăugați apă. O concentrație de 20% față de pulpă. Să spunem, aveți 100 de kg de pulpă de măr, adăugați 20 de litri de apă în recipientul respectiv și așteptați până se va ridica acea plută și după aceea până se va termina procesul de fermentare. În cazul prunelor, dumneavoastră nu este nevoie să zdrobiți prunele. Cunosc anumiți producători care zdrobesc prunele. Trebuie să știți că sâmburele prunei, cât și codița respectivă, cât și în momentul în care sunt culese, dacă ele au foarte multe frunze sau foarte multe părți de lemn, toate aceste componente conțin celuloză. Tot prin procesul de fermentare se produce și alcool metilic, pentru că de fapt de drept noi urmărim obținerea alcoolului etilic. Alcoolul metilic este toxic pentru organismul uman. Deci este toxic și poate cauza, în prima fază, dacă intoxicația nu este una puternică, poate cauza orbire și probleme grave de sănătate, iar în cea de-a doua cauză poate duce la decesul persoanei. Deci trebuie să fiți foarte atenți și pe parcursul videoclipului o să vă explic și care este treaba asta cu alcoolul metilic. Revenim, prunele nu le vom zdrobi. Vom căuta să le culegem cât mai curate, fără părți de lemn sau fără părți de frunze sau fără părți de iarbă acolo de unde le culegem. După care mergem și le punem într-un recipient, pur și simplu, și așteptăm procesul de fermentare. Haideți să luăm puțin camera și să vă explic la fața locului cam ce implică acest proces. Iar acum, așa cum am spus, să exemplificăm. În momentul în care ați adunat prunele, mergeți, le puneți într-un recipient. La câteva zile va începe procesul de fermentare, adică descompunerea zaharurilor din aceste fructe de către drojdiile naturale care se găsesc pe suprafața fructelor. Și se va crea un pod, o plută, exact cum vedeți aici. În momentul în care procesul de fermentare, în funcție de temperatura care există afară, va fi finalizat, va începe să apară această zeamă, această apă. Acesta va fi semnul că prunele, că borhotul, teoretic, este bun de procesat. Există și alte complexe tehnice de a măsura alcoolemia din borhotul respectiv, dar nu intrăm în aceste detalii. După ce observați acest aspect, dumneavoastră pur și simplu spargeți această plută, amestecați foarte bine și veți ajunge la acest rezultat, un borhot numai bun de distilat. Foarte simplu până aici, nu? E la de aștept. Deci în cazul semințioaselor, mere, pere, guturi, tocăm pulpa, adăugăm 20% apă, le punem în recipient, așteptăm procesul de fermentare. În cazul sâmburoaselor, în cazul prunelor, nu este nevoie să le tocăm, pentru că prin tocare spargem și acel sâmbure, codițe, lemne și așa mai departe, poate crește concentrația de alcool metilic, pur și simplu le punem în recipient. Dacă putem să le spălăm înainte, ar fi perfect, dar nu este neapărat nevoie. După ce am adăugat aceste fructe în recipient, începe procesul de fermentare. Aici intervin drojdile și acum haideți să vorbim puțin despre drojdi. Ce sunt drojdile? Drojdile sunt niște organisme vii care se ocupă cu descompunerea diferitelor materii biologice. În cazul nostru la borhot, ele se ocupă cu descompunerea pulpei fructului în căutarea glucozei și a fructozei din acel fruct, o consumă și elimină alcool etilic. Asta fac drojdile. Acum, cantitatea de alcool etilic din borhot poate diferi în funcție de drojdile care se ocupă cu acest proces de fermentație. Drojdile se găsesc în mod natural oriunde, permanent, predominant,
în mediul înconjurător și pe mâinile dumneavoastră sunt drojdii și la subțioară, scuzați-mă expresia, sunt drojdii, mirosul acela este dat de descumpirarea drojdilor a anumitor țesuturi. Drojdile sunt omniprezente și așa sunt prezente și pe pulpa acelor fructe. Dar acele drojdii nu sunt niște drojdii selecționate. Dacă sunt drojdile naturale, cantitatea de alcool în borhot poate duce până undeva la o concentrație de alcoolemie de maxim 18%, să spun, adică la 100 de litri de borhot, concentrația de alcool poate fi undeva la 18%. După concentrația aceasta de 18% alcoolemie în borhot, drojdile mor. Pur și simplu ele mor, nu mai pot supraviețui în acel mediu și acolo intervin alte procese și vom discuta imediat despre ce este vorba, pentru că în acel moment se întâmplă de vă țuica acră, teoretic este unul dintre motive. În laboratoare și în culturile specializate se folosesc drojdii selecționate, a căror rezistență la alcool poate fi până undeva la 24-28% alcoolemie în borhot. Adică borhotul pe care dumneavoastră pur și simplu l-ați distilat și l-ați aruncat mai conține zahăr, mai conține alcool, ar mai fi conținut dacă ar mai fi stat la fermentat, dar din cauza că drojdile acestea naturale care se găsesc pe pulpa fructului nu pot trăi mai mult de 18%. Ar fi o soluție să mergeți să cumpărați drojdie selecționată pentru producție de alcool de la laboratoare specializate și așa mai departe și să le adăugați în borhotul respectiv pentru a crește cantitatea de alcool. Dar această producție este făcută în momentul în care sunt făcute de firmele foarte mari, specializate, cu butelieri colocalizate. Noi ce vorbim aici? Vorbim despre tradiție și vorbim despre consum propriu, nu vorbim despre comercializare. Comercializarea este interzisă prin lege și nici nu vă sfătuiesc să faceți acest lucru. Pur și simplu nu este nevoie de așa ceva. Vorbim despre consum propriu. Dacă produceți la distilerii autorizate pentru consumul propriu al dumneavoastră, plătiți accesele și așa mai departe, așa cum fac și eu și bunul meu prieten mi-a dat ocazia să pot face acest videoclip. În concluzie, am înțeles și ce fac drojdile, da? După ce procesul de fermentare a luat sfârșit, adică concentrația de alcool s-a dus unde a fost nevoie, pur și simplu acel pot care vi l-am arătat mai devreme va începe să cadă și va începe să iasă acea zeamă, acel borhot puțin mai durat. Atunci este momentul că trebuie să mergeți la distilerie și să faceți să produceți pur și simplu, să distilați borhotul respectiv. Acum, haideți să discutăm puțin despre alcoolul metilic, pentru că vreau să ating și acest punct. V-am spus că dacă prunele pur și simplu vor fi tocate sâmburi și tot ce conține celuloză, frunză, codiță de prună, sâmburi și așa mai departe, prin procesul de fermentare poate produce alcool metilic. Oricum, concentrația de alcool metilic va fi și în produsul distilat noastră. Este foarte indicat că atunci când începe procesul de distilare, adică începe să curgă pur și simplu lichidul rezultat din distilare, dumneavoastră să luați o anumită cantitate, vă va spune cel care se ocupă cu așa ceva, din primul lichid care curge și să-l aruncați sau să-l folosiți la frecție, pentru că acela este alcool metilic, care, așa cum am spus, alcoolul metilic este toxic pentru organismul uman. În prima fază, așa cum am spus, ca orbire și după aceea chiar decesul. De ce este acel alcool prim? Ei bine, vorbim despre punctele de fierbere. Pentru că aici este un secret și la distilerie. Pe mine mă las să distilez împreună mai singur așa. Punctul de fierbere al alcoolului etilic este undeva la 78,3 grade. Adică în momentul în care borhotul ajunge la temperatura de 78,3 grade, alcoolul etilic începe pur și simplu să se evapore. Diferența este că alcoolul metilic are un grad de fierbere mai mic, adică undeva până la 64 de grade. Tot acolo se pot distila și cianurile din sâmburi, din pulpa sâmburilor de prună și tocmai de aceea prima cantitate care va curge pe țeavă va fi ca cea care se va distila cel mai repede, adică alcoolul metilic și cianurile. Și de aceea, dumneavoastră, în momentul în care luați pur și simplu acea frunte, cum s-ar zice, și faceți, o aruncați, nu o consumați în nicio formă, atunci dumneavoastră ați eliberat produsul de o toxină. Chiar dacă antidotul alcoolului metilic este alcoolul etilic, dar nu intrăm în aceste detalii. Și atunci dumneavoastră aveți un produs curat, fără alcool metilic, sau concentrația este foarte mică. Concentrația alcoolului metilic din produsul de distilărie este reglementat prin niște norme, sunt studii de laborator și așa mai departe, nu intrăm în aceste detalii.
Deci am distilat, luăm alcoolul metilic, îl aruncăm și păstrăm doar alcoolul etilic, pentru că este foarte important. Tocmai de aceea este nespus de important, adică trebuie să aveți mare grijă cum efectuați procesul de distilare dacă vreți să aveți un produs bun. Așa cum am spus, punctele de fierbere diferă. Punctul de fierbere al apei este la 100 de grade. Automat, dacă dumneavoastră țineți borhotul la 80 de grade, cantitatea de alcool etilic din recipientul respectiv nu va avea putere să distileze. De aceea va trebui să ridicăm punctul de temperatură undeva la cel puțin 100 de grade, astfel încât să distilăm și uleiuri esențiale din pulpa fructului, dar totodată să distilăm și apă. Și în momentul în care noi mergem pe un foc foarte iute și ducem punctul de fierbere mai sus de 100 de grade, deci foarte sus, atunci cantitatea de apă va fi mult mai mare decât cantitatea de alcool etilic. Și aici pierdem și la producție, dar facem și un produs de proastă calitate. În momentul în care ați ajuns în procesul de distilare și va curge pur și simplu acel lichid, lăsați focul moale, cât un lemn, cât un lemn, cât un lemn, chiar dacă durează mai mult timp, produsul va fi unul bun și va fi unul maturat, un produs care va fi de calitate. Cam atât despre procesul de distilare și despre procesul tehnic. Acum haideți să vorbim de ce este țuica acră, pentru că am văzut foarte multe întrebări de acest aspect. De multe ori mai mult contrazicea și cu un prieten de mei. De ce este, domnule, țuica acră? Ei bine, țuica acră este din două motive. Primul, cel mai important, este că procesul de fermentare se va opri la borhot și după aceea va intra o bacterie în joc, acetobacter. Aceea este o bacterie care consumă alcool și elimină acid acetic, adică un tradițional oțet. Dacă dumneavoastră nu reușiți să distilați produsul în momentul în care optim, în momentul în care el pur și simplu procesul de fermentare a avut loc, atunci acest acetobacter va intra, va începe să consume din alcool, va elimina oțet în borhotul respectiv și iar dumneavoastră când veți distila produsul veți obține atât oțet cât și alcool și de acolo produsul respectiv va fi acru. Cel de-al doilea motiv aș putea spune că se datorează culesului fructelor nematurate. În ultima perioadă oamenii se grăbesc în general să culeagă prunele, de exemplu, înainte de vreme. La 20 august, 25 august, deja toți sunt în nivel și culeg prune. Nu este bine. Pruna trebuie culeasă atunci când cade bruma, când frunzele încep să cadă. Când ai scuturat odată de prune, el să nu mai rămâne nimic, nu să mergem noi cu prăjina să batem 300 de ore acolo ca să cadă prune. Încă un aspect și încă un motiv pentru ce este țuica acră este că fructul nu este de calitate. Iar produsul finit nu va fi unul de calitate pentru că nu are zaharurile și uleiurile necesare și de acolo este țuica acră. Cea de-a doua întrebare la care vreau să răspund este de ce este țuica afumată, ciumărată. Acolo ține foarte mult de povarnagel. În momentul sunt foarte multe destilerii care, din dorința de a produce cât mai mult pe ziua respectivă, va forța focul, exact cum vă spuneam și dumneavoastră, va forța focul, cazanul poate să lipească în interior acel borhot și de acolo vor ieși și mirosurile respective și respectiv țuica afumată, țuica ciumărată. Cum putem remedia aceste probleme? Ei bine, în momentul în care țuica este acră, o putem distila încă o dată, o putem transforma în pălincă, va dispărea acea acreală în mare parte. La țuica ciumărată, la țuica cu un gust sau cu un miros greșit, poate fi corectată cu cărbune activ, se pune cărbune, se filtrează sau se trece printr-un filtru de cărbune și la fel această problemă se va remedia. Ar mai fi un detaliu tehnic despre care aș vrea să vă povestesc și anume când știm că produsul nostru este unul de calitate și trebuie să golim acest recipient pentru a-l umple cu unul proaspăt. Ei bine, sunt două modalități. Ori folosiți o centă, măsurarea alcoolemiei din produsul finit și acolo știți cât de mult trebuie să o lăsați, dar eu prefer în mod tradițional, prin gust, dar mai ales prin a observa ce se întâmplă la capac. Luăm de la țeava în care se produce distileria produsul finit și îl punem pe capac și dăm foc. În momentul în care nu mai ia foc, atunci produsul este bun. Ia să vedem.
Se vede, da? Deci produsul încă este bun. Acum vreau să discutăm puțin despre maturare. Ce înseamnă procesul de maturare? Ei bine, procesul de maturare, la fel ca și în cazul coniacului sau în cazul whisky-ului, înseamnă învechirea produsului respectiv. Tradițional, învechirea se face în butoaie de lemn, butoaie de dud, butoaie de salcâm sau butoaie de stejar. Fiecare butoi are particularitățile lui. Niciodată țuica din butoiul de dud nu va avea același gust cu cea din butoiul de stejar sau cu cea din butoiul de salcâm. De ce? Prin procesul acesta de îmbătrânire, țuica va face un schimb de substanțe, de zaharuri și de anumite substanțe cu lemn, respectiv. Cu stejarul într-un fel, cu salcâmul într-un fel, cu dudul într-un fel și de acolo vine aromă. Indicat ar fi ca cel puțin un an de zile țuica să stea la maturat, dar mare atenție. Poate sunt persoane care, așa cum am spus, de-abia v-ați mutat și nu cunoașteți și mergeți și cumpărați un butoi nou. Nu, îți l-ați luat de la un comerciant, de la un meșter dogar. În momentul în care butoiul este nou, nu puneți țuică în el că vă va strica. Mergeți cu apă fiartă, mergeți cu borhot, țineți-l să iasă acel tanin din el. Poate o să fac un videoclip despre acest aspect. Pur și simplu, la butoaiele vechi, poate fi ținută minim un an de zile. Dacă butoiul este nou, mai mult de 2 luni și jumătate, nu țineți țuica în el pentru că vă va strica țuica. Iar acum, haideți să vorbim puțin despre tradiție. Producția de țuică pe meleagurile noastre are niște origini și foarte vechi, dacă aș putea spune așa, și ține de natura noastră, de poporul nostru. Este ca, dacă aș putea face o comparație, este ca oieritul. Și oieritul este o tradiție la noi. Ca sacrificarea porcului de Crăciun, chiar dacă sunt persoane care nu consumă porc, nici eu nu-i condamn pe ei, nici ei nu trebuie să mă condamne pe mine. La fel este o tradiție, produsele tradiționale de Crăciun. La fel ca Paștele, deci și această țuică intră în tradiția noastră și aici aș vrea să felicit oarecum autoritățile pentru că ne dau voie să păstrăm tradiția în continuare, așa cum am spus, pentru consum propriu și cred că este suficient. În plus, putem valorifica foarte mult în acest fel fructele noastre pentru că obținem un produs tradițional și putem lua legătura cu o persoană care autorizată, cu o firmă mare care vrea să cumpere, vine, ia produsul de la dumneavoastră, face teste de laborator, îl îmbuteliază și atunci îl puteți valorifica, plătiți taxele, accizele la stat și așa mai departe, taxele care se impun în acest proces. Tradiția, din punctul meu de vedere, este cea mai importantă și am făcut acest videoclip pentru oamenii care abia acum se mută din mediul urban în mediul rural și vor să guste din tradiția asta mai mult decât gustau înainte și așa cred că am reușit în mare parte să creez o idee mare despre procesul tehnologic de producție al acestei băuturi tradiționale, numită în unele locuri țuică, pălincă, rachiu și așa mai departe. Până la următorul videoclip, dragii mei, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!